Mamă! Bă! Unde-i? Bă! Bă, nu! Fața ta, uită-l. Ia. What the fuck? Oh. Pa, Adonis! Am bag până în gura Pa, voastră. Adonis! Mă arunc. Bă, l-am abandonat, bă. Hai! Ce? Hai că azi e ok. Bă, v-am comandat ceva, stați așa. Efectiv, în limba lui Doom. Ia te bag muzică cu dedicație. Da, nu mai există. Mama. O să mai așteptați câteva zile. Ce să auzi? Să vedeți. Uită-te la el. Eu l-am luat înainte. Nu mai Stai să vezi cum are acum Adonis. Ia-o, ia-o. Ia. Familie fericit. Cum ai murit, bă? La fel ca tine. Mamă, cu aia m-a speriat de fața ta. Oh! Ce? Să mor tu! Ia-l în mână. Fiș, tu ești ăla? Fiș? Fișule? Da, e el. Bă, ești animal, m-a lăsat singur cu ăla cu masca. Ne-a închis idiotul. What? Bă, m-ai lăsat singur cu ăla cu masca. Ce? Efectiv vorbea avea vocea ta. Ia atent. Tomatochit. Dacă te apropii, autodeturăți fac bau, iupi. Te văd dracu pe cameră. Nu. Bă, deschide ușa repede cu aia, deschide-o că e el afară, deschide-o, adică fotole! Cu aia, deci ți-am auzit vocea, hai dă-i că am luat lucruri. Păi, mă, stai, de mine fac cabum, cacabau, iubi.
Te cunosc. M-a căzut un generator în cap. Ești ok? Nu. Bravo, Dum. Bravo, tocmai acum ai ieșit și tu. Bravo, Dum. M-a dat acolo, dar am făcut prăvării, bă. Eu am 2 shotgun-uri, mă simt. Vă duc copii. A, e bine. Mulțumesc, bă, am avut și eu niște treabă primul lucru ăsta cu asta. Is my lava. And sign into your Ce ship's dracu? computer terminal. We trust you will be a great asset to the company. Great Bă, asset to the company. ce să... Și să vă îmbocați, puteți mai... Ce dracu s-a Ce dracu s-a întâmplat? Ia uite cum stai să vezi că iese afară. Îmi place. Ăștia sunt Star Wars? Fugi, nu te opri. Ești adevărat. Nu! Nu! Eu pic cu gura, mă, ce De ce? Să moară ce-am eu pe casă, că n-am fost cu intenție. De ce? Da. Da. Să mergem aici. Da. Nu! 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 Ia uite. Mam! N-am un țigare. Ia vino cu asta. Nu! De ce? Is my lava the cat? Ia fete. Dacă nu mai intru niciodată. Adonis, intră și tu. E pe cu dedicații. Unde? Du-te, dragul de prost! Să moară. Ma. Bombă, bombă! Wow. Am stat pe na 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 na. Fii atent acum să vezi ce sare câinele în față. Ce dracu s-a auzit. Ce ai auzit? Nu știu, dar nu vreau să... Și că urât ești.
Care trebuie să te atacă de panic. Mi-ai dat să vezi cum îți face corpul. Da, văd. Nu pot, nu pot, nu pot. Să fiu serios cu asta. Auzi? Ăsta e idiot. De idiotul nostru. Nu mai ratează și starea. Fii atent că decolează instant, puteam să jur. Aba nu. Ce mult se valorează dumneavoastră, aparent? Nu te... S-a speriat de o piatră. Nega, Mă duc să iau un generator și... Hai. Țiganul din el s-a activat. Se pe că nu mă știu. N-am auzit pe că nu te țin, tomatul un moment. De un moment să-mi bag. Momentul... Domn este momentul să-mi sugă hoaiele. Știi? De la Dom Moment am ajuns la Domis Moment. Domn smoke marihuana. Știi? O fac vedetul să moară tata. Cry. Nu. Nu. Christmas,